Giurgiu este un oraș fort, o regiune cu istorie bogată și cu un viitor care poate fi mult mai bun cu ajutorul fondurilor europene. Dar lucrurile nu sunt atât de simple. Orașul și județul au nevoie de mai mulți bani decât s-au atras până acum. Însă am întâlnit giurgiuveni care nu dau înapoi la greu și sunt hotărâți să fac aici o bucată de Europa în care mi-e bine, ți-e bine. Sunt Cristina Cileacu. Începe un nou episod. Portul din Giurgiu este departe de potențialul pe care îl poate avea și dacă ne uităm peste Dunăre, parcă la bulgari situația arată mai bine. Dar ne vom întoarce la port mai târziu după ce vedem ce s-a făcut cu bani europeni în comuna Prundu, din județul Giurgiu. Este de altfel unul dintre puținele locuri din zona unde nu prea s-a folosit viitorul în discuțiile despre proiecte finanțate cu fonduri ale Uniunii Europene, ci trecutul la Prundu s-a făcut. Se vede cu ochiul liber cum s-a transformat o localitate care, așa cum ne-a povestit primarul responsabil de toate schimbările, era ca oricare alta din sudul țării, cunoscut a fi mai sărac decât alte regiuni. Suntem într-o comună din județul Giurgiu, care arată mai bine decât orașul Giurgiu. Cum ați reușit să faceți lucrul ăsta, domnule primar? Comuna Prundu a fost schimbată în ultimii 13 ani, în proporție de 90% cu accesări și proiecte europene. Majoritatea investițiilor din localitatea noastră au fost făcute din proiecte europene. Avem până în acest moment 17 proiecte implementate, fiindcă 3 proiecte care sunt în derulare. Dați-mi câteva exemple de astfel de proiecte. Ce ați schimbat cu banii europeni? Pe cel mai important proiect pe care eu îl consider realizat este că în Prundu avem un sistem de alimentare dintr-un foraj la 340 de metri, avem apă plată la robinet de 10 ani, avem un sistem de canalizare în vid care funcționează impecabil și când spun important mă refer și la volumul investiției, că a fost o investiție destul de mare. După care restul proiectelor, proiecte de infrastructură de asfaltare, rigole carosabilă, proiecte de modernizare a școlilor, un proiect prin care am construit un dispensar, un proiect foarte mare prin care am făcut iluminat stradal cu becuri economice cu LED. Avem și proiecte de infrastructură pe parte de desecare pe care le-a accesat primăria. Un proiect prin care am reușit și am dotat cu mobilier urban aproape pe toate străzile, în dreptul fiecarei gospodării avem mobilier urban cumpărat prin proiecte europene și cam asta sunt majoritatea proiectelor. Scuzele sunt mereu la îndemâna celor care nu vor sau nu știu să facă un lucru. Administrațiile locale au acces la finanțările europene, dar asta nu înseamnă că banii vin dacă nu lucrezi pentru ei. Nu spune nimeni că este simplu, dar toată lumea spune că nu este imposibil. Nu vreau să criticăm în mod deosebit pe cineva, dar spuneți-mi cum de ați reușit într-o comună să atrageți atâția bani și să faceți atâtea schimbări și, de pildă, în municipiul reședință de județ nu prea s-a putut. Proiectele europene, să știți că deși nu vă aștepta să spun lucrul ăsta, sunt foarte greu de făcut. Încă este foarte multă birocrație și lucrul ăsta trebuie să-l spunem cu subiect și predicat. Și sunt proiecte care se implementează foarte greu. De la momentul când gândești un proiect de punerea cererii de finanțare până reușești să închizi un proiect, să știți că e o perioadă de minim de 4 ani. E o chestiune destul de greoaie. Sistemul de achiziție este cel care, după părerea mea, îngreunează cel mai mult derularea proiectelor. Dar ca să vă spun cum am reușit să facem, în primul rând trebuie determinare. Eu la propriu, a doua zi după ce am ajuns primar în 2008, chiar m-am apucat de proiecte europene, am început să dau telefoane, să mă întâlnesc cu proiectanți, să mă întâlnesc cu consultanți. E o chestiune destul de laborioasă și cu cât ai o plajă de abordare mai largă a proiectelor, cu atât lucrezi cu mai mulți oameni.
Filozofia primarului din comuna Prundu are niște principii sănătoase. A ales să facă schimbările mici înainte de orice, pentru că îmbunătățirea nivelului de trai al cetățeanului ar trebui să fie prioritatea oricărui lucrător în administrația publică. A folosit puterea exemplului și vorba bună. Mai mult de atât, refuză să dea vreo amendă prundenilor. Preferă să discute cu ei, să afle ce îi nemulțumește, ce le mai trebuie și oamenii cooperează. Emisiunea pentru care filmăm se numește Europa mie bine, ție bine. Cum s-a schimbat, practic, în urma tuturor acestor investiții făcute cu bani europeni, viața comunității din Prundu? Da, Prundu, imaginați-vă, acum 13 ani, era o localitate ca aproape oricare localitate în sudul României, unde erau... O localitate erau, săracă, presupun. O localitate obișnuită, o stradă jumate, pe toate străzile erau grămezi de nisip, de lemne, utilaje agricole împrăștiate, grămezi de gunoi și așa mai departe. Vreau să vă spun că din momentul în care am început să modernizăm, evident, străzile din centrul localității, oamenii au înțeles că toate lucrurile care se întâmplă, se întâmplă pentru ei, au apreciat lucrul ăsta și dacă o să mergeți pe străzile din Prundu, nu o să vedeți nimic aruncat anapoda, o să vedeți curățenie în fața proprietăților și să știți că lucrul ăsta am reușit și l-am făcut fără să dau nicio amendă. Și cum ați reușit? Că poate le dați idei și altora. Făcând toate lucrurile astea pentru oameni. Ne-ați adus la stația de apă de unde spuneați că se poate bea apă plată la robinet la dumneavoastră în comună. Da. Ce vedem aici și cât a costat așa în mare toată investiția? Da. Aici este stația unde avem două foraje, bazinele de stocaj, stația de potabilizare și bineînțeles și stația de punere sub presiune. Okay. Este o investiție care a fost integrată într-un proiect foarte mare pe o asociație de dezvoltare intercomunitară. Valoarea investiției propriu-zise, nu pot să vă detaliez, dar pe ansamblu proiectul a fost un proiect mare de 5 milioane de euro, în care am asfaltat și câteva străzi, am cumpărat pentru 3 localități, am cumpărat 7 mașini de gunoi, pentru că la Prundu avem un sistem de salubritate propriu, am cumpărat 5.000 de pubele pe care le-am dat oamenilor gratis în gospodărie, o pubelă mare și o pubelă mică pentru gestionarea deșeurilor. Ok, deci se face și reciclare? Da, da, face colectare selectivă. Da, da, da. Colectare selectivă. Și tot în cadrul acestui proiect am mai avut și o componentă culturală unde a fost refăcut un cămin cultural. Suntem la dispensarul făcut tot cu banii europeni. Da. Exista clădirea, cum s-a transformat totul? Da, era o construcție foarte veche, de 100 și ceva de ani, pe care am renovat-o complet, n-au mai rămas decât câteva ziduri, inclusiv fundație, am făcut și o extindere, era o construcție care era reprezentativă în sensul arhitectural, că era o construcție în stilul românesc. Uh-huh. Și dacă vă uitați, am și păstrat, chiar dacă ea a fost extinsă, și am păstrat arcadele, da. Arcadele și cărămida, care, mă rog, e materialul reprezentativ pentru zona noastră. Este un dispensar unde avem 3 cabinete medicale, avem inclusiv serviciu de permanență la Prundu cu ocazia dezvoltării, modernizării dispensarului. Proiectul a fost inclusiv cu dotarea cabinetelor medicale. E o activitate care s-a îmbunătățit foarte mult la momentul în care am pus la dispoziție medicilor de familie această locație. Faptul că am reușit prin modernizarea, prin proiecte europene, să și punem la dispoziție medicilor un spațiu corect, care are și utilitățile corespunzătoare, și el este pus la dispoziție cu titlu gratuit de primărie. Revenim la Giurgiu, în orașul reședință de județ, ca să aflăm de ce relația dintre administrația locală și banii europeni este totuși așa de timidă. Primarul în funcție are de rezolvat un morman de probleme pe care le-am moștenit de la administrația trecută și asta este cea mai mare piedică în drumul spre fondurile de la Uniunea Europeană pe care administrația sa ar putea să-l parcurgă. Suntem la Giurgiu, un oraș unde se fac și nu se fac prea multe cu banii europeni. Spuneați, domnule primar, sunteți relativ nou în funcție, pentru că sunteți primar de la recentele alegeri, că nu prea mai aveți de gând să mai accesați banii europeni. Explicați-ne de ce. Păi, eu aș avea de gând, mai ales și pe segmentul de inovare, cercetare, pe noile axe care se deschid. Dar atâta timp cât sunt foarte în urmă cu plățile pentru proiectele care le am deja în implementare,
Și vorbim de proiecte importante, de eficientizări energetice, de modernizări, de drumuri, de achiziții, de navă de pasageri, de navă ponton. Toate aceste întârzieri de plată din partea primăriei, datorită situației economico-financiară, mă face ca, cel puțin pentru un răstim de un an, un an și jumătate, să nu am banii necesari pentru cofinanțări. Eu nu mai vreau să intrăm în situația pe care am întâlnit-o de la preluarea mandatului, când s-au asigurat prin semnătură că există acești bani de cofinanțări, să îi dezamăgesc pe oameni, să le spun că intră în modernizare un ansamblu de blocuri, iar ulterior, din cauza lipsei de fonduri, să nu pot să finalizez acele lucrări și să stau cu mâna întinsă prin ajutoare de stat pentru continuarea acestor lucrări. România este dezvoltată în felul în care este dezvoltată. Sunt zone foarte bogate, sunt zone mai puțin bogate, cum este județul Giurgiu și orașul Giurgiu în care suntem. În ceea ce privește banii europeni, care sunt nevoile? Adică banii europeni vin și ei pe niște axe de finanțare. Care ar fi nevoile orașului Giurgiu, pentru că aici suntem? Nevoile orașului astăzi, din păcate, vorbim de infrastructură mare. Tot din păcate nu mai există bani pentru finanțarea acestor lucruri. Fiindcă noi, de când am intrat în Comunitatea Europeană, ne-am asumat că în primii ani avem nevoie de bani pentru infrastructura mare. Vă amintiți rata de absorție foarte scăzută în acea perioadă de timp, când făcea ca Polonia să aibă rată de absorție 120%, 140%, Cehia la fel, iar noi să de-abia să depășim un procent de 25%. Le reveneau banii pe S-a care noi gândit noi, era simplu. În multe variante foarte prost, adică aș da exemplu administrației publice locale care a fost anterior și care au făcut achiziții de modernizare iluminat stradal, de bani, de becuri LED. S-a făcut în marea majoritate de mii de becuri LED pe buget local, în loc să achiziționăm pe fonduri europene. Și s-a constituit buget multianual. Fiecare își gândește într-o cheie electorală, din păcate, acest artificiu de câștigare a electoratului și bugetul multianual a însemnat că în anul 2020, an electoral, să plătească doar 50.000 de lei din 5 milioane de lei noi, aproximativ 50 de miliarde de lei vechi. Noi astăzi, din păcate, suntem în postura să nu asigurăm cofinanțări de 2%. Mai mare rușine. Spuneați de zonele bogate ale României sau zonele bogate inclusiv în județul Giurgiu. Iar dacă fondurile europene mai sunt administrate politic, nu se va întâmpla nimic bun în zonele sărace. Fiindcă dacă ai pe o axă de finanțare în un anumit domeniu o sumă ipotetică de 30 de milioane de euro, este mărșav să aloci unei singure localități două treimi din această sumă, iar restul de o treime să o împarci la celelalte localități. Fondurile europene, din punctul meu de vedere, ca și PNRR-ul, ar trebui să fie catalogate pe zone dezvoltate și subdezvoltate ale acestei țări și să fie gândite într-un ansamblu de gen plan Marshall. Fiindcă degeaba vorbim de federalizare, de regionalizare, dacă nimic nu se întâmplă. Vom fi și la anul la stadiu de cuvinte frumoase. Eu vă invit totuși să vedeți lucruri remarcabile realizate pe fonduri europene, dar un OAT, o primărie, are nevoie, în primul rând, de bani proprii, de buget local, pe care, ulterior, să-i folosești și la studii, care aceste studii te vor ajuta să ai o perspectivă a accesării fondurilor europene. Nu faci accesări de fonduri europene doar să te lauzi, să fie un fel de tichie de mărgăritar, să nu analizeze nimeni o variabilă cost-beneficiu ulterior, cu cheltuieli de întreținere a acelei investiții, cu cheltuieli de salarizare a oamenilor care trebuie să-și desfășoare activitatea. De pildă, eligibilitatea unui stăl de sport, vă dau un exemplu, da? N-are sens să mai te dezvolți ca stăl de sport, ca număr de stăl de sport, fiindcă te va costa căldura, te va costa personalul acreditat de acolo și nu poți să le ceri cluburilor sportive, fie ele publice, de entitate publică sau de stat, bani. Fiindcă limita de suportabilitate a cetățeanului giurgiuvean este precar. Pe de altă parte, nici nimeni nu mai vrea să muncească, fiindcă dumneavoastră, doamna Cristina, dacă mi-ați dea 1 miliard de euro, 2 miliarde, 10 miliarde, eu, la momentul actual, nu numai în Giurgiu, cred că e o problemă națională, eu nu mai găsesc constructori
sau salariați care să vrea să vină, să învețe, să se califice și, practic, să avem parte de prosperitatea pe care ne-o dorim cu toți. Orașul Giurgiu are nevoie de schimbări fundamentale ca să ajungă la nivelul de urbe europeană, iar lucrurile bine făcute au nevoie de timp să se întâmple. Însă nimeni nu mai are atât de multă răbdare după ce a auzit ani de zile promisiuni care nu prea s-au concretizat. Cei care preiau acum administrația încearcă să găsească soluții alternative, dar parcă totul este într-un viitor acoperit de nori de ceață. Practic descrieți o problemă de sistem, da? Unde nici măcar banii europeni nu mai pot ajuta? Nu mai pot atâta timp cât au influență politică și atâta timp cât nu se umflă la legislație. De ce? E mai greu giurgiuveanului să explic că orice inițiativă, pornind de la studiul de fezabilitate, pornind de la strategia de dezvoltare a orașului nostru, dacă noi ne apucăm astăzi de lucru, Cristina, noi amândoi, va avea parte de acest proiect poate în cel mai scurt timp, peste 2 ani și jumătate, poate peste 4 ani. Lumea vrea mâine să facă aceste lucruri. Dar credeți că după atâta timp oamenii chiar nu înțeleg că e nevoie de timp pentru dezvoltare? Sau poate nu înțeleg, că este... fiindcă ei au așteptat 30 de ani și nu s-a întâmplat mare lucru în această țară. Și nimeni n-a avut o perspectivă reală și, cum să spun eu, intenția de a ridica regiunile sărace ale României. Fiindcă, inclusiv în orașul meu, natal, Giurgiu, alături de concetățenii mei, așteptăm o prosperitate la fel ca la Oradea, la fel ca la Alba Iulia, la fel ca la Brașov, la fel ca la Și de ce nu Cluj. Se poate face? Fiindcă eu astăzi, chiar dacă aș reuși să aduc antreprenori, și chiar am reușit, mai am doar 44 de hectare la un loc, dintre care 23 de hectare sunt contaminate cu produse clorosodice. Gândiți-vă la acest aspect. Iar în fosta administrație locală s-au înstrăinat peste 80 de hectare adunate. Deci mult mai mult decât deține astăzi orașul Giurgiu. Eu sunt chemat astăzi să fac o evaluare corectă a tuturor activelor deținute de către primărie și să nu-mi permit închirieri sau concesionări, ca astea să iau o dată pe an, ci să fac o evaluare corectă a lor și să le vând. Exact ca și când aș sta în această primărie frumoasă, să-i dea Dumnezeu sănătate celui care a construit-o, că a construit-o acum 20 de ani în urmă, când nimeni nu credea că în fostul cămin de ucenici, care era aici o ruină, a reușit să facă o clădire, cum să spun eu, cu care mă mândresc la nivel național. Emisiunea asta se cheamă Europa mie bine, ție bine, în ideea în care cu banii europeni fără Europa n-avem nicio șansă dezvolta comunități. Asta era următoarea întrebare. Ce aveți totuși de gând în mandatul dumneavoastră să faceți cu banii europeni, dacă o să faceți ceva cu banii europeni? Banii europeni mă va ajuta să găsesc un investitor pe alea 40 de hectare din care v-am spus că sunt contaminate peste jumătate, ca să obțin grantul de 50% pentru un parc industrial. De aici să putem să plecăm și noi prin salarii bine plătite, asta înseamnă și buget consolidat mai bogat al primăriei. Voi avea în vedere toată zona de modernizare pe aliniamentul turistic, 97 de hectare, adiacent Vămii Giurgiu, nu știu dacă ați fost acolo, unde este o zonă de relaxare și jur că te afli în delta Dunării. Să fie foarte atractiv pentru bucureștenii care vor să-și construiască lac Ustru, adică bungalouri pe piloni, într-o zonă și într-un areal rezervat, unde să existe numai embarcațiuni cu motoare electrice, caiac, canoe, numai transport velo sau echestru, să fie realmente o zonă de respectare și unde bunicii să-și crească nepoții, să stea pe toată perioada verii. Și practic la fondurile europene, estimați că o să ajungeți cam când în mandatul dumneavoastră? Fondurile europene, nu știu, v-am dat sau vă dau un tabel în care o să vedeți acolo că am foarte multe proiecte europene în implementare, inclusiv pe digitalizare, inclusiv pe eficientizare energetică. Am două proiecte importante pe care le-a făcut administrația publică trecută, trebuie să o recunoaștem, pe care trebuie să le finalizez. Acolo e vorba de coridoare și de modernizare pe coridoare central, vestic, estic. Aici sunt prevăzute peste 40 de străzi care vor intra în reabilitare. Dar omul, normal, cetățeanul are pretenții din ce în ce mai mari. Dacă mergem împreună la Parlamentul European, unde vă e drag, acolo se discută, să zicem, de combaterea sau de problema dezinsecției, despre un țânțar mutant care canibalizează, practic, și îi extermină pe ceilalți țânțari.
populație matură. Vă dați seama oamenii aia la ce se gândesc și noi suntem la stadiu tot de trotoare, tot de lucrări neefectuate, tot de treceri de pietoni iluminate cum ar trebui. Uitați-vă și faceți-vă o paralelă între Giurgiu și restul orașului. Și acu' e vină. Peștele de la cap sunt pute. Vina... Care cap? Capul european? Capul românesc? Capul românesc. De la toți negociatorii pe care am avut, de când s-a început cu europarlamentarii, fără o strategie comună, măcar pe regionalizare de care vă spuneam, întoarcerea cu spatele asupra problematicii reale are românilor, faptul că avem zone falimentare din punct de vedere economic, faptul că avem orașe cu statut de ajutat social, orașul acesta dacă ar fi soit după legislație, n-ar merita nici măcar statutul de oraș, dar rămite de municipiu, reședință de județ. Dar ați văzut și mi-ați amintit, nu am zis zone moderne. Păi la zonele acelea moderne s-a implicat politicul și le-a dat două treimi din fondurile pe acea axă. E normal ca acea localitate să se dezvolte în detrimentul celorlalte localități, cum am mai spus.